pe care de dispariție, plantele pe care de dispariție, exemplarele rare, cum le putem proteja? Ștefan. Alex, scuze. Din lege, animalele protejate de obicei atunci când este distrus habitatul sau când sunt omorâte chiar ele, este acordată o amendă destul de mare. De-aia spune tu, în România aceste legi se respectă? Nu cu prea mare seriozitate. Nu cu prea mare seriozitate. De ce ai afirmat acest lucru? Un exemplu concret. De exemplu, grătarile care se fac în rezervația Repede. Sau în locurile unde nu se face baie, da? Am văzut că scrie strict interzis în notul sau strict interzis pescuit. Oamenii respectă? Nu, și deciziile lor au un efect negativ asupra vieții lor, uneori. Aceștia ajung să moară. Să se înnece chiar, da? Pentru că n-au respectat un panou, da? Chiar spunea Alida în prezentarea ei că social a spus că nu mai există niciun panou pe care să scrie că este o rezervație naturală și este o rezervație din județul nostru, de care unii nici măcar n-am auzit. Păcat că avem atâtea lucruri frumoase și nu le exploatăm, da? În sensul pozitiv. În sensul pozitiv, normal, da? Iată și acest titlu sugestiv, omul, prieten sau dușman. Prieten sau dușman al naturii. Și noi fiecare dintre voi v-ați expus părerea, ca cei care ați luat cuvântul, că uneori omul este prietenul naturii, atunci când plantează copaci, nu când defrișează, mai puțin, când respectul lacul unde scrie nu este interzis pescuitul, și este dușman când ce face? Poluează, defrișează, braconează, ce mai face? Aruncă gunoaiele și așa mai departe. Da? Din cauza faptului că foarte multe exemplare sunt pe cale de dispariție, deci au exemplare puține, foarte multe din zonele din țara noastră au fost declarate parcuri și rezervații naturale. Știți că și în județul Iași avem astfel de rezervație? Cine știe? Andrade. Dar repede ai fost mirată? Cine a ridicat mâna? Dealul repede. Ați fost vreodată acolo? Știați că este o rezervație și că s-au descoperit fosile? Ei, ați aflat astăzi. tot Bârnova se vindicează de la Repede. Alida va prezenta pe scurt câteva date despre rezervația Dealul Repede. Statutul acestui loc fosilier. Cercetările geologice efectuate aici printre primii de geologul Grigore Cobălcescu au demonstrat că în urmă cu 5-7 milioane de ani, în perioada miocenă, amplasamentul unde se afla dealul Repede era acoperit de apele Mării Sarmatice, care se întindeau pe un areal larg, vest-est, între Viena de astăzi și Munții Tian Shan din Asia Centrală. Marea Sarmatică, inițial parte din Oceanul Tethisian, a devenit salmastră. Astfel, majoritatea animalelor
adaptate la viața în apele sărate au dispărut, fenomen cunoscut sub numele de tatogeneză, ele fiind înlocuite cu o faună adaptată la viața în apele salmastre. Cochiliile moluștilor de apă sărată care au murit s-au depus pe fundul apelor, cimentându-se și formând dealuri repede de astăzi. Cu timpul, Marea Sarmatică s-a fragmentat sub influența mișcărilor tectonice de mai mică întindere, Marea Neagră, Marea Caspică, lacul Aral, lacul Balaton, care au evoluat separat. Protejarea rezervației. Rezervația a fost declarată monument al naturii pe 1 august 1955 al Consiliului de Miniștri ale Republicii Populare Române. Suprafața protejată era de 1,90 hectare, ca urmare a fluxului de turiști care puteau să degradeze rezervația și s-a revizuit suprafața ocrotită, stabilindu-se o zonă științifică de 5,80 hectare cu o suprafață aferentă protejată de 38,50 hectare. În prezent, rezervația se confruntă cu diferite pericole, printre care menționăm masiva defrișare a copacilor, apropierea din ce în ce mai mult a locuințelor locuite și masive alunecări de pământ. Din cele două panouri pe care scria faptul că rezervația este protejată, nu au mai rămas niciunul. Pe platou sau la marginea pădurii se fac grătare, existând zone cu pământ ars, iar în urma excursiilor efectuate aici rămân numeroase deșeuri, sticle, peturi, ziare, pahare de plastic, etc. În plus, localnicii au început să fure din rocă, din pereții rezervației, folosindu-le pentru placarea la exterior a fundațiilor caselor. Deci iată cum omul exploatează mediul. Spuneam că omul nu este stăpânul naturii, ați observat ce se întâmplă chiar în cadrul unei rezervații naturale. Deci oamenii merg la picnic, fac grătare, la săpeturi. Voi o să faceți așa? Să faceți așa? Nu credeți că structurile rezistă foarte mult? Și apoi această rocă este o rocă ușor deteriorabilă. Drept dovadă 3 erari, care este din această rocă construită, da? Au avut nevoie de reconstrucție din cauza că a început să se mănânce piatra sculptată.